Salut! Sunt Lavinia, director de vânzări la Sistema Certificări. Compania noastră are peste 15 ani de experiență în certificările ISO și în acest timp am văzut importanța implementării standardului ISO 14001 și certificarea sistemului de management de mediu. În acest video vom explora beneficiile implementării unui astfel de sistem și pașii necesari pentru obținerea acestei certificări recunoscute internațional. Ce este ISO 14001 sistemul de management de mediu? ISO 14001 este standardul internațional care stabilește cum să construiești un sistem eficient de management de mediu în organizația ta. Nu este vorba doar despre reguli, ci și despre o abordare strategică ce te ajută să controlezi impactul activității tale asupra resurselor esențiale, apă, aer și sol. Standardul nu impune ce trebuie să faci, ci cum să faci mai bine. Cum să-ți analizezi procesele, cum să setezi obiective clare de mediu, cum să implici echipa, cum să monitorizezi rezultatele și să îmbunătățești continuu. Ce organizații au nevoie de ISO 14001, sistemul de management de mediu? Indiferent de domeniu, orice organizație are un impact asupra mediului, fie că emite gaze în atmosferă, fie că deversează în rețelele de canalizare sau generează deșeuri. ISO 14001 te ajută să gestionezi acest impact într-un mod controlat și responsabil. În plus, legislația de mediu devine tot mai strictă. Legea 211 din 2011 privind regimul deșeurilor, Ordonanța de urgență 195 din 2005 privind protecția mediului și alte reglementări europene impun măsuri clare de prevenire și control. Cu ISO 14001 construiești un sistem de management care reduce riscurile, îți protejează reputația și contribuie real la protejarea resurselor. Care sunt pașii implementării standardului ISO 14001, sistemul de management de mediu? Dacă vrei să implementezi ISO 14001, trebuie să arăți că ai un sistem funcțional pentru protejarea mediului. Totul începe cu o politică de mediu, adică un set de principii clare despre cum vrei să ai grijă de natură și cum să te asiguri că toată echipa le respectă. Apoi, analizezi ce impact are activitatea ta, consumul de energie, deșeurile, emisiile sau poluarea. Este important să respecti legislația de mediu și să-ți testezi obiectivele realiste. Poate vrei să reduci consumul de apă sau să reciclezi mai mult. După aceea, planifici și pui lucrurile în mișcare. Cum obții certificarea sistemului de management de mediu ISO 14001? Odată ce ai sistemul tău de management pus pe roate, urmează partea de certificare. Practic, te pregătești pentru un audit, dar mai întâi faci o verificare internă ca să vezi dacă tot ce ai stabilit chiar funcționează. Apoi, un auditor extern de la un organism de certificare analizează tot, de la documente până la cum pui în practică politicile de mediu. Nu este un test cu note, ci mai degrabă o validare că mergi în direcția bună. Dacă totul este în regulă, primești certificatul ISO 14001. Dar aici nu se oprește totul. Trebuie să revii periodic, să verifici ce funcționează, ce poate fi optimizat și să implici întreaga ta echipă în grija față de mediu. Este un proces care devine în timp o parte firească din activitatea ta zilnică. ISO 14001, sistemul de management de mediu, nu este despre reguli și hârtii. Este despre cum poți face lucrurile mai bine pentru mediu și în același timp pentru business-ul tău. După mulți ani de activitate la sistema certificării, am văzut că un procent mare al companiilor aleg certificarea nu doar ca să dea bine, ci pentru că îi ajută concret. Pot participa la licitații, atrag parteneri serioși, își fac un loc pe piața competitivă, accesează fonduri europene și își construiesc o imagine ca fiind o companie responsabilă. Dacă ți-a plăcut acest material și vrei să afli cum poți face un pas în față pentru compania ta, dă-ne un like și abonează-te. Revenim cu informații utile pe înțelesul tuturor.